Bună dimineața, eu sunt Tania și împreună cu colegele mele o să începem ziua cu multă energie și cu niște exerciții pentru a avea un tonus toată ziua. O să începem cu o ușoară încălzire. Balansăm, ridicăm brațul, sus, sus și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, punem brațul și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sus braț și 1, 2, 3, ne încălzim, 4, 5, 6, 7, 8 și atenție, răsucim trunchiul și privirea după braț, încălzim spatele și 5, 6, 7, 8 și 1, privirea după braț, 4, 3, 2, 1, atenție, rămân aici, răsucim braț și sus, plutesc și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sus, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și ambele brațe deschid, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mai avem un 8 și 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Merg, inspir și expir. Inspir, expir. O să iau greutățile. Voi puteți folosi, dacă sunteți acasă, niște sticle cu apă și o să ridicăm brațele. Flexăm genunchii, ridic brațe la nivelul pieptului și sus. Și 1, 2, lucrez umeri, 3, 4, nu uit să expir, să inspir și să expir, 5, 6, 7, 8 și sus și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mai avem o serie ultima, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, rămân acolo, pulsez, scurte și 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, simțim umărul, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 și 8, 7, încă un pic, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cobor, relaxez și ridic alternativ un braț și celălalt. Sus, ridic 1, 2, expir, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sus, 8, 7, 6, nu ne grăbim, 5, 4, simțim mișcarea, 3, 2, 1 și încă o serie, 8, 7, sus, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxez. O să apropii greutățile, ridic brațele deasupra capului, flexez genunchii, spatele drept, cobor cu greutățile la ceafă și sus spre tavan sau spre cer. Sus, 1, ridic, 2, 3, da? Coatele sunt apropiate, 4, 5, 6, lucrez triceps, 8, sus încă 2 serii și 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Haideți, puteți încă o serie și 8, mai avem puțin, 7, 6, lucrează triceps, 5, 4, 3, 2, 1. Cobor brațele, scutur un pic, relaxez. Trecem la următorul exercițiu. O să ridic brațele și o să cobor
O să cobor, o să întind brațul, cobor și trunchiul și întind. Și schimb alternativ. Hop, sus. 1, 2, expir. 3, 4, coboară trunchiul. 5, 6, 7, sus. 8, sus. 8, 7, mai avem un pic. 6, 5, 4, 3, 2, hop. 1, mai avem ultima serie și 8, durează. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxez. O să flexez genunchii, o să ridic brațele la nivelul umerilor și o să ridic genunchi, o să ating cu cotul. Și răsucesc trunchi, ating genunchi. Și 1, 2, 3, 4, răsucește trunchiul. 5, 6, atinge cu cotul. 7, 8 și 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, încă o serie, 8, 7, 6, 5, 4, răsucește trunchiul. 3, 2, 1. Relaxez. Aici vârfurile sunt spre înainte. O să apropii greutățile. O să cobor genoflexiune și sus brațe. Da, las bazinul mult în spate și sus, nu cobor spatele. 3, sus, 4, sus brațe, 5, sus, 6, greutatea pe călcâie, 7, hop, 8, sus și 1, 2, hop, 3, hop, 4, 5, sus, 6, 7, 8, mai avem o serie și 8, sus brațe, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și rămân jos, pulsez. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, încă un pic, 8, 7, pulsez, 6, greutatea pe călcâi, 4, 3, 1, încă o serie, 8, rezist fetelor, rezistăm, 7, 6, pulsez, 5, 4, 3, 2, 1 și lent ridic. Scutur brațele și picioarele. La fel depărtăm la nivelul bazinului. O să cobor în fandare spre înapoi și o să ridic brațele. Aici cobor. Alternativ, drept, stâng. Și 3, sus brațe. 4 la nivelul umerilor. 5, 6, expiră. 7, 8, sus. 8, 7, ridică brațele. 6, 5, 4, am grijă de genunchi. 3, genunchiul nu depășește vârful piciorului. Hop, și încă o serie. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Relaxez, scutur. Revin. Acum o să depărtez și o să cobor în fantare pe piciorul drept. Da, cobor și sus braț. Cobor pe piciorul drept și sus braț. Și 1, sus, 2, sus, 3, 4, am grijă de genunchi. 5, 6, greutatea pe călcâie. 7, 8, sus, 8, 7, 6, 5, 4, 3, coboară,
2, 1, mai avem o serie și 8, sus, 7, 6, 5, atinge cu greutatea, 4, glezna, 3, 2, 1 și schimb celălalt picior, trec cu greutatea pe piciorul opus și cobor și sus, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, sus braț și 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și ultima, 8, sus, 7, îndoaie, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Revin, las greutățile, rămân acolo, apuc de glezne și mă întind cu pieptul spre genunchi. Stau acolo, mă întind la piciorul drept, hai cu pieptul spre genunchi, stau acolo, simt cum se întinde mușchiul, se relaxează, schimb, întind. Pun palmele pe sol, trec pe piciorul drept, țin toată talpa pe sol, întind și schimb. Patru, 3, 2, 1. Revin, apropii, apuc brațele la spate, deschid pieptul, întind brațele și lent ridic, nu mă grăbesc, ridic lent, inspir pe nas și expir, inspir, deschid brațele, inspir energie pozitivă și expir și ultimul inspir, mă încarc cu energie, revin. Vă mulțumesc și vă doresc o zi plină de energie.